sosit în 4 din cele 5 etape Baciu. Până acum n-am văzut vreo greșeală din partea sa. La faza golului nu ai ce să-i reproșezi lui. Fază fixă și lovitură de cap, o minge care până la urmă ajunge în poartă în 2 timp. Primul care deviază mingea este Jutrić. Mingea este reluată aproape de linia porții pentru 2-0. Un gol care vine în acest minut, în acest minut 70. Capitanul Patriche modifică, iată, și el tabela. Răzvan Patriche înscrie aici pentru a o duce pe Academica Clinceni la o distanță acum mai confortabilă pe tabelă. Sezonul trecut a marcat o singură dată în poarta lui Hermannstadt. A fost un gol înscris în iunie anul acesta.